Salut și bine v-am găsit la un al treilea sau al patrulea episod de Clash Royale. Avem două free chest-uri și un Super Magical Chest care mi-a picat ieri de la o bătălie. Mi-am cumpărat Tornado, aveam level 8 și am trecut la Arena 7. Haideți să deschidem cele două free chest-uri mai întâi. Oh, 3 Musketeers și Giant Skeleton. Să vedem ce avem în shop. Și acum să deschidem măreața Super Magical Chest. Să vedem ce ne va pica. În acest episod, din păcate, nu ne vom bate. Am vrut doar să deschidem aceste cufere, comori. Și 2431 bani. Rage spelul. Minion Horde. Și Skeleton Army, 14 carduri. Am deschis. Acum ne vom upgrada Skeleton Army. Skeleton Army de 3 și vom upgrada și nu Musker vom upgrada, stați puțin să-l găsesc. Aici Giant Skeleton. Așa. Aici se va termina episodul nostru, m-am spus, am vrut doar să deschidem cele cele două free chest-uri plus Super Magical Chest-ul. Ne-au picat lucruri destul de bune. Iar să vedem, am schimbat puțin formația Mirror, Minion Horde-ul și v-am mai spus, am mai adăugat Tornado. Acesta a fost filmulețul nostru, la revedere!